Sunt bucuros să vă salut la un nou eveniment Președintele Răspunde. Domnule președinte, de ce nu respectați dispozițiile Comisiei pentru situații excepționale? Care? Stau acasă sau? Ca și fiecare om creștin. Mergeți la biserică. Și cei de la Jurnal TV Împotriva Adevărului tot vă recomandă să vă ajute. Și din poze se vede că nu ați purtat mască și ați stat foarte aproape de preoți. Dar dumneavoastră ați fost cu metru lângă mine și ați măsurat? Că e un metru sau că e 2 sau că e 3. Eu special înainte de a începe emisiunea am sunat-o pe doamna Dumbrăveanu și am întrebat încă o dată. Nu este normă care impune că peste tot trebuie să mergem cu mască de protecție. Adică am fost în Reunul Băsarabească, în orașul Băsarabească, un veteran care are 97-98 de ani. Dar nimeni în vecii vecilor în mahala aceea nu a fost președinte pe acolo, picior de președinte. Președintele țării a mers, a intrat, i-a dat un buchet de flori și a dat o distincție. Dar ce-i rău aici? Sau voi căutați să mă vaninați, zicem. În ceea ce ține de nu mă tem să mă îmbolnăvesc, ceea ce se dat nu scăpi. Dacă va fi dat, sau va fi așa sortit să mă îmbolnăvesc, nu să ne îmbolnăvim. Dar poate deja m-am îmbolnăvit și a trecut. Știți câți nici n-au știut că au fost bolnavi? Eu doar v-am spus în unul din primele episoade și ați făcut și memouri diferite, rolici, că vă spun că poate să treacă virusul pe tine și nici nu observi. 70-80% nici nu știu, nu au nicio simptomă. Am fost testat odată la COVID. Dacă asta e noutate care nu a mai fost anterior. Am achitat din cont propriu, nu din contul statului și am făcut testul COVID, care a fost unul negativ. Cât costă o ediție, președintele răspunde. Difuzată pe Privesc eu băieți. Почем передача? Știți ce m-a impresionat? Am fost într-un sat, într-o localitate și o profesoară dintr-un sat. Într-un sat, eu credeam că nici internet acolo nu e. Eu mă duc în toate satele, în Șoldănești sunt niște sate, te duci tocmai pe malul Nislu, acolo nu prinde, telefonul nu prinde. Și doamna profesoară îmi spunea că eu am privit în episodul cu tare, eu asta spus că așa, așa, așa. Lumea se uită și mă bucur. Văd că unii încearcă să mă copieze. Acolo oligarhii întreabă, pățanii răspund, nu știu cine face acolo emisiune. Pare că așa se numește, așa? Oligarhii moldoveni întreabă. Îmi pare că cam așa. În rest, cât costă, dar cât costă? Că este camera, sunt întrebările, Carmena îmi transmite întrebările de la voi și îi spune la întrebări. Mai mult niciun fel de cost. Ziarul de gardă. Eu mai dat întrebări până acum ziarul de gardă. Cum ai fost? Dragii mei, la ziarul de gardă. Trebuie să spuneți mulțumesc că vă fac publicitate. Și nu cer cotă din vânzări. Eu glumesc, că am ușor să mă dați să faceți show-uri din aceasta. Dar cum altfel cu voi să lucrăm? Cum altfel? Dacă voi tot fel de prostii publicați despre mine, despre membrii familiei, dacă este unul balabolit în fiecare seară tot fel de prostii. Oi, că văd că oligarhii întreabă pățanii, răspund deja să pornit pe internet. Dar domnul Lukashenko m-a invitat separat să merg la el în vizită de lucru. Am întrebat-o pe doamna Dumbrăveanu astăzi dimineața, doamna ministru, dacă plec, când revin, trebuie să stea în carantină sau faceți vreo pentru președinte vreo excepție. Spus că niciun fel de excepție. Și eu am hotărât să nu plec. Многие спрашивают, когда спортзалы. Я сам ходил в спортзал каждые 2 дня. Ну, в нормальном режиме. Я тоже хочу, чтобы побыстрее открыли спортзал. Ну, делаю каждое утро. Там, отжимания для того, чтобы сохранять себя в форме. Într-adevăr, aseară trebuie să particip la 21:30 la o emisiune la Prime. Sau poate le-o ars vreo cameră acolo, cine știe. Nu le-o ars cameră. Adică o activat după ce. Nu înseamnă că lui altceva i-o ars. Nu știu, i-a dat plăhătniu cu foc sau șinsul sau nu știu cine. Dar aseară la Prime TV nu am ajuns. Știți cine a dat? Ea ca din toate partidele care sunt în Parlament. Doar Partidul Socialiștilor. Partidul Socialiștilor s-a refuzat complet de finanțare de la bugetul de stat și toți banii ăștia i-a transferat pentru lupta cu coronavirus. Restul niciun partid lucru să nu făcut. De ce dumneavoastră puteți trece hotarul, dar cetățenii nu? Avem aceleași drepturi. Cătălina, unde a trecut hotarul? Dar până nu mă duc la Lukashenko. Parcă v-am spus că nu mă duc. Eugen, dar eu la voi am fost. La Unimedia. Dacă să mă duc încă o dată, iar să spuneți că am cumpărat Unimedia. Vreau încă o dată să vă felicit cu sărbătoarea de astăzi, care este Ziua Internațională a Familiei. Bărbații azi sară acasă numai decât cu un buchet de flori. Nu știu, sper că soția nu se uite să-i fac surpriză. Eu o să vin acasă, fac un selfie și vă arăt că eu am îndeplinit această recomandare președintelui Republicii Moldova. Vă duceți acasă seara, bărbații, sărutați soția, faceți un selfie și îl plasați pe rețelele de socializare.
Încă o dată, felicitări, succese, sănătate și cu Doamne ajută!